Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a Jurnalului Peisagistului. Astăzi vă invit la o grădină urbană de aproximativ 200 de metri pătrați, cu heleșteu și pești, cu un podeț foarte frumos. Vom avea și un bonsai foarte frumos, dar mare de data aceasta. Vom avea și grădina în trepte, făcute din jardiniere cu plante perene și o zonă de relaxare și odihnă. Un element important al grădinei este acest bonsai de aproximativ 2 metri înălțime, Tasux baccata, TISA. El are un certificat de proveniență din Japonia. A fost ținut aproximativ 12 ani în Germania, de acolo noi l-am și achiziționat. Foarte important când îl achiziționăm, noi discutăm foarte mult cu beneficiarii, trimitem fotografii sau filmulețe pentru a putea fi ales. Transportul este un pic dificil, de obicei încap maxim 2 sau 3 bonsai într-un transport. Trebuie să avem foarte mare grijă când îi aducem în țară, dar rezultatul este pe măsura imaginii care tocmai o vedeți. În cadrul acestui proiect, noi am amenajat un heleșteu și cascadă. Heleșteu în suprafață de 24 de metri pătrați și cu o cascadă de înălțime de 1,6 metri și un podeț care face legătura dintre grădină și zona de relaxare, respectiv pergolă. Foarte important să avem o oază de apă într-o grădină, mai ales în lunile de vară, unde se formează un microclimat care asigură un confort termic celor care locuiesc în grădină. Bineînțeles, și susurul apei, care ne duce cu gândul la munte, respectiv la ideea de concediu, este foarte binevenită. Rolul heleșteilor în grădină este foarte important, mai ales în lunile de vară, când formează un microclimat care asigură un confort termic foarte plăcut. Dacă ne dorim să avem pești, în cazul nostru koi fish, trebuie să asigurăm o adâncime de minim 1,5 m pentru a le asigura hibernarea în condiții optime sau în condiții de siguranță. Trebuie să mai știți un lucru. Dacă aveți de gând să puneți și nuferi și pești în același heleșteu, e posibil să fie mâncați de pești. În cazul nostru, nuferii au o protecție ca să nu ajungă tot timpul pește la ei și altfel să ne bucurăm și de flori, dar și de pești. În rubrica Sfatul Peisagistului, astăzi vreau să vă prezint un arbor drag mie, molidul argintiu, varietatea Hupsi. De multe ori confundăm bradul cu molidul. Vreau să adaug că molidul argintiu are acele dispuse spiralat, pe când bradul au acele dispuse pectinat, pe 2 rânduri și cu 2 stamine pe spatele acelor. Varietatea de astăzi este un pic mai argintiu albăstrui, creștere anuală, chiar dacă în primii ani are o creștere un pic mai haotică, de multe ori necesită anumiți tutori sau anumite atele, dar spre maturitate este un exemplar și arată foarte bine. După cum știți, e bine să asigurăm un calendar floristic într-o grădină, ținând cont să avem arbori și arbuști înfloriți și primăvara și vara, toamna prin frunziș și iarna prin conifere. Dar acum vreau să vă arăt acest exemplar de cireș japonez,
Prunus cerasifera, varietatea Canzan, care în primăvară ajunge să facă 1400-1600 de flori. Înflorește foarte frumos, cu flori roz și bătute. Diferența de nivel am realizat-o din proiectare și în amenajare cu jardiniere din beton, unde noi am plantat flori perene și bulboase. De obicei, toamna plantăm narcise, zambile, gheocei, ca să poată înflori martie, aprilie, mai. Dar această dinamică de culori și perioade diferite de înflorire îmi dă acea impresie că toată grădina se schimbă pe parcursul întregului an. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și data viitoare la o nouă ediție.